Da, Insule? da, Jacob Dezo. A murit la 5 luni după ce s-a accidentat grav în primul duel Austria-Română din istorie. D-E-Z-S-O. Dezo. Da, Jacobi. Interesant. Da, cum a murit unul dintre ei? Era foarte bun. Ok. Da, după o accidentare gravă la N-am știut. Da. Uite, n-am știut chestia asta. S-a oprit la Viena pentru un amical cu Austria. Așa. Da, marea selecționator lui Hugo Meisel. Okay. Era între forțele Europei. Singurul gol la România a fost marcat de Adalbert Störk. Atenție, când austriecii aveau un avans de 2 goluri. Deci nu ne-au bătut așa. Cum ai zis că îl cheamă? D-E-Z-O Jacobi Dezo. Okay. Jucătorul lui Hagibor Cluj. Și a rupt piciorul și a trebuit să fie scos de pe teren, a fost transferat. În loc să meargă la Paris, acesta s-a întors în țară, la Cluj, unde starea acestuia s-a înrăutățit. A murit la 24 de ani, iar știrea a cutremurat pe fanii fotbalului. Azi că a făcut o leucemie, o septicemie, nu leucemie, septicemie. Da, pentru că acolo nu fusese bine tratat, adică el a murit după 5 luni, dar a murit din cauza faptului că acolo nu a fost bine tratat sau ceva de genul ăsta.